vă binecuvântez în numele Domnului și mulțumesc pentru invitație. Ascultând mărturiile surorilor dinaintea mea, stăteam și mă gândeam și la fel, același gând l-am avut în momentul în care am fost invitată. Doamne, eu nu am o mărturie spectaculoasă. Am crescut în biserica penticostală, am fost un copil cu minte, un copil care l-a întâlnit pe Dumnezeu la 17 ani și care a trăit oarecum într-o ascultare. Îmi amintesc, călătoria mea cu Domnul a început, cum spuneam, la 17 ani și atunci Dumnezeu mi-a vorbit printr-o prorocie că El are pregătit pentru mine lucruri mărețe, că El are pregătit pentru mine un scaun înalt înaintea oamenilor și această promisiune a Lui s-a întipărit în inima mea, în mintea mea, dar parcă nimic nu se concretiza din acea promisiune. M-am căsătorit la 21 de ani și îmi continuam studiile în același timp, dar nu vedeam nimic din promisiunile pe care Dumnezeu le avea pentru mine. Credeam că sunt promisiuni pentru mine, dar nu știam când urmau să se întâmple. Trăiam o viață, ziceam eu, în sfințenie și eram credinciosul, creștinul acela tipic, care merge la biserică duminică de duminică, ba și în timpul săptămânii eram nelipsită de la biserică. Încercam să lupt prin propriile puteri să fiu așa cum vrea Dumnezeu. Mă luptam în post, mă luptam în rugăciune și cu toate acestea lucrurile în viața mea nu semănau a fi așa cum îmi promisese Dumnezeu. La un moment dat am avut un accident de mașină și mi-amintesc atunci că o soră din biserică, de multe ori rolul surorilor, în loc să mângâie, să zdrobească, mi-amintesc că în acea zi o soră mi-a spus, mașina era praf, în momentul în care a venit poliția a întrebat câți sunt morți, noi nu am murit, slavă Domnului, și cuvintele soțului meu au fost atunci pentru mine, scump a fost astăzi viața noastră înaintea Domnului. Și nu înțelegeam de ce se întâmplă asta pentru mine. Doamne, unde greșesc? Doamne, promisiunile Tale sunt altele. De ce se întâmplă asta pentru mine? Și cum spuneam, o soră atunci mi-a zis, sigur ai păcătuit tu undeva. Și mă gândeam la viața mea, că totuși îmi trăiam viața, ziceam eu, în sfințenie. Dar un cuvânt m-a lovit puternic peste o vreme când am citit că neprihănirea noastră pe care noi încercăm să ne obținem prin faptele noastre, tocmai această neprihănire ne desparte de Dumnezeu. A trecut și perioada de recuperare după accident, o perioadă destul de grea. A urmat apoi o sarcina cu Sofia. Îmi amintesc și acum că medicii mi-au spus într-o noapte când m-a luat ambulanța că Sofia a murit și că am pierdut sarcina. Am ieșit din spital pe semnătură și m-am dus direct la biserică și văzându-mă pastorul în situația în care eram, m-a întrebat ce-i cu tine? Și am zis, am venit să mi se facă ungerea. Eu cred că al meu copil nu a murit, este o promisiune și într-adevăr așa a fost, copilul meu nu a murit. Când Sofia avea 5 luni, la o ecografie cu Sofia, am decis să-mi fac și eu o ecografie și am ieșit atunci de la medic și mi-amintesc și acum, mă uitam la un bilet și mi s-a spus așa, ești tânără, dar cred că ar trebui să mergi la Cluj pentru că analizele tale nu arată foarte bine. Țin minte că m-am dus atunci seara acasă și mă gândeam, Doamne, dar Tu mi-ai promis că mă vei înălța, Tu mi-ai promis că ai lucruri de făcut cu mine și acum, după ceea ce medicii îmi spun, urmează să mor. Mă gândeam că încă puțin și voi muri. Și mi-amintesc acea seară, după acea întâlnire cu medicul, m-am așezat pe genunchi și mă gândeam, Doamne, cine va crește fetița mea? Ce se va întâmpla mai departe? Și mi se părea că
toate promisiunile lui Dumnezeu sunt atât de departe și mă gândeam, Doamne, dar nu Tu ai vorbit? Unde sunt acele promisiuni? Prin bunătatea lui Dumnezeu am ajuns la Cluj, la un medic. Harul lui a făcut că verdictul inițial pus de medici nu era unul adevărat. Și cu toate astea, nu simțeam că primesc binecuvântările pe care Dumnezeu mi le promisese. Tot timpul aveam anumite blocaje, tot timpul aveam anumite stări care îmi blocau bucuria și știam că ceea ce vrea Dumnezeu pentru noi ca și creștini este să ne bucurăm. În același timp eram și la doctorat, făceam studiile de doctorat și treceam printr-o perioadă foarte grea, în sensul că aveam un copil mic, eram însărcinată cu celălalt copil, trebuia să studiez foarte mult și Dumnezeu îmi mai vorbise încă o dată în acea perioadă că tot ceea ce El a promis va împlini pentru mine. Și ziceam, Doamne, cum vei împlini? Că eu pe propriile mele puteri tot fac și nu văd nimic. Am dat naștere și celui de-al doilea copil, mi-am încheiat doctoratul și chiar atunci știu că am fost oarecum răzvrătită înaintea Domnului. Am zis, Doamne, dar la ce-mi trebuie mie doctorat? Unui copil de Dumnezeu îi trebuie doctorat, îi trebuie studii. Ce să fac cu asta? Că văd, Doamne, că nu mă ajută nici asta. Până într-o zi când am fost contactată de la o editură și mi s-a spus, avem propunere de colaborare, o corectură de carte. Era în pandemie și am zis, nu mulțumesc, nu am timp. Totuși, cei de la editură au insistat și mi-au spus, autorul e creștin, e de-al dumneavoastră, cred că o să vă înțelegeți că vorbiți aceeași limbă. Am zis, nu prea am timp, e și copilul mic, dar totuși, dați-i numărul să mă sune, m-am gândit, eu pot și eu frumos să îl refuz. Și fără să vreau, am spus da pentru acel proiect, dar de fapt mi-am dat seama că voia lui Dumnezeu și planul lui Dumnezeu era nu să corectez eu o carte, voia lui Dumnezeu era să-mi corecteze viața. A început o călătorie acolo și cu fiecare paragraf pe care eu îl corectam, Dumnezeu îmi vorbea tot mai mult și tot mai mult. Mi-a arătat tot mai mult că până atunci am luptat prin propriile mele puteri. Că harul lui nu l-am văzut în viața mea. Că întotdeauna mă identificam cu ceea ce eu făceam și credeam că am merite, deși nu aveam. Și cred că și între dumneavoastră sunt mulți care vedeți că aveți o viață trăită după Scriptură. Și asta e un lucru bun. Dar adesea poate ne însușim anumite merite că noi am făcut și că Dumnezeu e dator să facă. La un moment dat, vorbind cu autorul este, poate mulți îl știți, Tiberiu Andrei Ionesi, și cartea este Vindecarea drepturilor oricălui creștin. Într-o noapte, întrebându-l pe autor despre un pasaj pe care eu nu-l înțelegeam, pentru că la început mi-a spus atât, o rugăminte am să nu schimb mesajul cărții. Și pentru că era ambiguă o anumită exprimare acolo, l-am întrebat ce vrei să spui acolo. Și de fapt mi-a lăsat un mesaj vocal, o adevărată predică. Și am început să plâng. Eram la părinții mei, eram la țară, era pandemie, soțul meu lucra, era la Oradea. Și eram doar eu și copiii. Am plâns în acea noapte, cred că până la ora 2. Și am simțit atunci că tot ceea ce Dumnezeu a promis pentru mine nu este o minciună, dar că abia atunci am înțeles că nu prin meritele mele, nu prin faptele mele, nu prin lupta mea, nu prin timpul meu dăruit, ci prin cruce. Atunci am înțeles că totul este despre har și nu despre lege. Atunci am înțeles că totul este în mâna Domnului și că tot ce a promis duce la îndeplinire. Am văzut apoi binecuvântări după binecuvântări în viața mea. Dacă până atunci totul era așa, o luptă, un haos, la locul de muncă eram respinsă. Am lucrat până atunci în vreo 3 școli, peste tot nu eram acceptată, mi se spunea, noi nu avem nevoie de dumneavoastră în această școală,
Nu aici vă este locul și nu înțelegeam, Doamne, de ce, Doamne, pentru ce? Și Dumnezeu avea alt plan. Dumnezeu m-a dus într-un loc în care nu doar că e liniște, m-a dus într-un loc în care pot să vorbesc și despre El. Îmi amintesc că în urmă cu aproximativ 4 ani m-am întâlnit pentru prima dată cu o soră, venise din America, și mi-a spus așa: văd globul pământesc, văd un deget alb care se pune aici și acolo și Dumnezeu mi-a spus atât: ți-am trimis de peste tot, vorbește-le despre mine. Și sora mi-a zis: nu înțeleg ce reprezintă. Și eu am spus: știu ce reprezintă. Ca să înțelegeți ce reprezintă, în momentul de față am ocazia să evangelizez, har Domnului, predau la Facultatea de Litere din Oradea și lucrez cu studenți străini. Și Dumnezeu mi-a trimis, am și în anul acesta, studenți din peste 20 de țări, studenți, mulți musulmani care nu-L cunosc pe Dumnezeu, dar Dumnezeu e atât de bun și atât de minunat și găsește așa oportunități, îmi deschide așa căi minunate. Și într-o zi, chiar nu de mult, mi-a zis o studentă, pentru că de multe ori trebuie să fiu și atentă, mă gândeam, nu cumva să am reclamații, pentru că rolul meu aici e să învăț limba română, nu să evangelizez. Și într-o zi mi-a spus o studentă: știți, doamnă profesoară, noi întotdeauna când mergem acasă, mergem așa liniștiți de la cursurile dumneavoastră. Și am întrebat-o: de ce? Nu știu ce faceți cu noi, dar întotdeauna, nu doar că ne predați, timpul trece așa ușor și ne dați și lecții de viață. Și chiar avem nevoie de aceste lecții de viață. Și m-am gândit că, într-adevăr, mulți dintre ei sunt copii de 17 ani plecați de acasă, într-o țară străină, unde nu au pe mama, nu au pe tata aproape, nu au cui să ceară un sfat. Și de multe ori mă simt ca mama lor. Chiar mi-a spus o colegă într-o zi: nu înțeleg de ce pui atâta suflet pentru studenții ăștia, că doar sunt studenți, iar tu nu ești psihologul lor. Dar simt că Dumnezeu nu m-a trimis acolo la întâmplare. Știu că Dumnezeu m-a trimis acolo nu doar să le vorbesc despre El, ci să le fiu și un sprijin. De aceea vă încurajez pe fiecare care sunteți aici să credeți în promisiunile Domnului. Niciodată nu-i prea târziu ca Domnul să-și ducă la îndeplinire promisiunile. Poate aveți promisiuni făcute de Domnul în tinerețe și nu le-ați văzut că s-au împlinit. Poate Dumnezeu v-a promis că vă va folosi să vorbiți națiunilor. Când Dumnezeu mi-a vorbit asta, că voi vorbi națiunilor, am zis: Doamne, cărei națiuni? Că eu sunt timidă, eu nu vorbesc în general, sunt destul de rușinoasă. Și Dumnezeu a împlinit și asta. Dumnezeu împlinește tot ce promite. De aceea mă rog să mergeți în seara zilei de aici cu gândul că tot ce nu s-a împlinit până acum pentru voi se va împlini. Timpul, pentru că vorbim despre timp și despre a răscumpăra vremea, nu-i pierdut. Atâta timp cât avem viață, atâta timp cât credem în jertfa lui Hristos, nu-i prea târziu pentru fiecare. Fiți binecuvântate și mă rog pentru fiecare în parte să intrați cu îndrăzneală în chemarea pe care Dumnezeu v-a făcut-o, să lucrați pentru El și atunci, într-o zi, cu toate, acolo sus, ne vom bucura de lucrarea făcută. Fiți binecuvântate!